Militamina tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manovishtam Stapitam Yena Putale Swarupa Kadamaham Dadati Swapadantikam Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadalaya Krishna Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Hari Om Tat Sat. Deci astăzi începem să studiem capitolul 3 din Bhagavad Gita, care se numește Karma Yoga sau Yoga Acțiunii. Dar la început o să ne reamintim puțin lucrurile care le-am discutat în discursurile trecute, atunci când am discutat capitolul 2, care se numește Conținutul din Gita în rezumat. Și cum s-a mai menționat, capitolul 2, într-un sens, este considerat a fi unul cel mai important capitol din Bhagavad Gita, pentru că reprezintă cunoașterea cea mai esențială din Bhagavad Gita, cunoașterea despre Atma, despre suflet, despre transmigrarea sufletului, natura sufletului, despre relația dintre sufletul individual și Paramatma, sufletul suprem. Și în acest sens, capitolul 2 este considerat a fi abecedarul practicii spirituale, vieții spirituale. Și deseori se întâmplă că noi încercăm să realizăm lucruri foarte, să spunem așa, avansate în cadrul studiului filozofiei vedice, cum ar fi, de exemplu, modurile naturii materiale sau, mai știu eu, semizeii sau cosmologia vedică, sau chiar încercăm să vorbim deseori despre iubire necondiționată, despre compasiune. Dar interesant că atâta timp cât nu realizăm faptul că, de fapt, noi suntem diferiți de corpul nostru fizic, încercările noastre de a explora temele sau subiectele care sunt menite pentru studenții din clasa a 10-a, deși noi nici n-am realizat încă materialul din clasa 1, de obicei nu facem față și creăm tulburări în societate. Există un verset în scripturile vedice în care se spune că Shruti Smriti Purana Adi Pancharatra Vidim Vinay Kantike Harer Bhakter Utpata Eva Kalpate. O persoană care nu a realizat la început cunoașterea care este expusă în Shruti și în Smriti, în scripturile de bază vedice, dacă el încearcă să realizeze niște lucruri mai profunde decât lucrurile de bază, el creează o tulburare în societate pentru că oamenii devin dezamăgiți, în sensul că omul vorbește lucruri foarte sofisticate, dar nu înțelege lucruri elementare care ar trebui să le știe, să le cunoască. De asemenea, în acest capitol, Krishna a povestit niște versete care sunt foarte faimoase. De exemplu, avem versetul 13 din capitolul 2, Dehinosmin yatha dehe kaumaram yauvanam jara, și am avut poza în care se explică procesul transmigrării. Dehinosmin yatha dehe kaumaram yauvanam jara, tatha dehantara pratir, dhiras tatra namuhyati. Așa cum sufletul întrupat trece mereu în acest corp de la copilărie la tinerețe și bătrânețe. Aici avem poza. În mod similar, sufletul după moarte trece într-un alt corp, dar cel înțelept nu se lasă amăgit de o astfel de schimbare. Dhira statra namuhyati. Cuvântul dhira înseamnă o persoană realizată sau o persoană sobră. Și mai avem de asemenea un verset important, care este versetul 27 din capitolul 2, în care Krishna spune Jatasya hi dhruvam mrityur dhruvam janma amritasya cha. Cel care s-a născut este cert că va muri. Deci moartea este 100% de procente. Deci nu există 99%. Da? Într-o țară e 99%, într-alta e 80%, în alta e 100%. Peste tot, 100%. Deci moartea este garantată tuturor entităților vii. Dar după moarte este cert că se va naște din nou. Tasmata pariherte hiarte. De aceea, în îndeplinirea datoriei ce nu poate fi evitată, nu trebuie să te lamentezi. Și aici Krishna indică lui Arjuna că oricum tu, fiind un războinic, va trebui să lupți.
Și chiar dacă le vei distruge corpurile lor fizice, trebuie să înțelegi că sufletul va rămâne neatins. Un lucru dificil de explicat oamenilor care nu înțeleg contextul Bhagavad Gitei. După ce Arjuna a auzit toate aceste explicații despre transmigrarea sufletului, despre faptul cum sufletul își schimbă un corp care este asemenea unei haine, care devenind mai veche, noi o schimbăm, o aruncăm, Arjuna a vrut să cunoască care este comportarea unei persoane care a realizat faptul că nu este corpul său fizic și că este distinct de corpul său fizic. Și el a vrut să înțeleagă cum acționează o persoană care a atins o asemenea realizare, dar în viața lui practică. Deci pentru că, din punct de vedere teoretic, este ok. Pe fiecare dintre noi, probabil, dacă ne înțelegi, ești tu corpul fizic sau ești suflet, noi o să spunem, suntem spirit, suntem suflet, ceva o să spunem. Deci nu cred că aici stă vreo persoană care este convinsă că este corpul său fizic. Și Arjuna, de asemenea, înțelegea acest lucru. Nu uitați că Arjuna a fost născut într-o cultură vedică, într-o cultură absolut spirituală, care urmărea legile dharmei, legile spiritualității universale. Dar el totuși a vrut să-și aprofundeze cunoștințele. Și de ce el întreabă care sunt trăsăturile exacte, caracteristice ale unei personalități realizate de sine. Și atunci Krishna a dat câteva exemple, printre care avem versetele 55-57 din capitolul 2, în care Krishna spune, deci el descrie care sunt trăsăturile unui suflet realizat. Și avem suflete realizate din trecut și suflete realizate din prezent. Krishna spune, o Arjuna, când omul renunță la orice fel de dorințe de satisfacere a simțurilor, evită din nescocirile minții și când mintea sa astfel purificată își găsește mulțumirea numai în sine, atunci se spune că este situat în conștiința transcendentă pură, Sthita Pragya. Și n-am vorbit despre aceste termene, Sthita Pragya, ceea ce înseamnă o persoană care este situată în transcendență. Mai departe, el spune, cel a cărui minte nu se tulbură nici chiar în mijlocul întreitei suferințe. Știe cineva ce înseamnă întreita suferință? Cine n-a auzit despre întreita suferință? Ce înseamnă cele 3 tipuri de suferințe care ne atacă pe toți, sau simultan, sau în diferite timpuri? Cea care este cauzată la nivelul trupului, așa, psihologică, emoțional. E aproape. Da. Burbuvar svar, putem să spunem așa, dar merge vorba despre adiatmica, atibautica și atidaivica, ceea ce înseamnă suferințele care sunt create adibautica, ceea ce înseamnă corpul nostru fizic. Voi toți știți că dacă nu putem să stăm mai mult de 5 sau 10 minute într-un loc, să stăm calm, mai ales pentru persoanele mai tinere. Deseori, maestrul meu spiritual îmi făcea observație când aveam 16-18 ani în timpul lecțiilor, pentru că tot timpul trebuia să-mi schimb poziția, pentru că modul pasiunii acționa foarte tare. Și sau chiar dacă stăm într-o poziție, simțim o durere deja, mai în vârstă simțim o durere și trebuie cumva să ne schimbăm poziția. Deci corpul nostru întotdeauna ne aduce suferință. Ne doare un dinte, ne doare capul, ne doare o mână, ne doare un picior, ne doare genunchii, se schimbă timpul, simțim presiunea și așa mai departe. Deci tot timpul se întâmplă ceva cu corpul nostru fizic. Păi avem suferințele care se numesc adiatmica, sunt suferințele care sunt create de mintea noastră. Uneori avem zile mai bune, alteori avem tot zile mai bune. Deci mintea noastră tot reacționează la anumite influențe din exterior. Uneori avem o dispoziție mai bună, alteori mai rea. Uneori simțim anxietate, alteori simțim frică, alteori simțim că suntem tulburați, bulversați și așa mai departe. Și adidaivica. Adidaivica este suferința creată de energia materială din punct de vedere a calamităților naturale, cum ar fi, de exemplu, frigul excesiv sau căldura excesivă sau țânțarii, sau vecinii sau
animalele sau stafiile, deci sunt tot felul de entități care subtile, grosiere, care există în diferite dimensiuni în jurul nostru. Uneori le simțim, alteori nu le simțim, dar tot timpul aceste trei suferințe, întreite suferințe, acționează asupra sau corpului nostru sau a minții noastre. Și Krishna spune, cel la care minte nu se tulbură nici chiar în mijlocul întreitei suferințe și nu se înflăcărează la fericire, deci chiar dacă găsește un portmoneu cu 1000 de euro, deci el nu se simte absolut cumva foarte agitat, el este lipsit de atașament, frică și mânie. Un asemenea înțelept este numit Stita Dhir Muni, deci ceea ce înseamnă că mintea lui este absolut statornică. Și Krishna explică aici niște calități foarte clare, deci foarte practice, prin aceste simptome putem să înțelegem care este statura spirituală a unei entități sau a unei persoane spirituale. Încă un verset cheie am avut în capitolul 2, este versetul 60, în care Krishna spune: simțurile sunt atât de puternice și nevalnice, o Arjuna, încât duc cu forță chiar și mintea omului cu discernământ. Și cine ține minte ce am povestit data trecută în această referință, referitor la faptul că simțurile sunt atât de puternice, încât duc cu forță chiar și mintea omului cu discernământ. Cine ține minte cum îl chema pe înțeleptul respectiv care medita la fundul râului Yamuna? Shaubari Rishi, da, înțeleptul Shaubari, care a fost un exemplu pentru noi referitor la lucrurile care nu trebuie să le facem. Da? Shaubari a fost cufundat în meditația sa timp de sute de mii de ani celești. El medita în Yamuna, da? În fundul râului Yamuna. Și într-o zi a văzut cum doi peștișori își înfăptuiau necesitățile sale biologice. Și el, între timp, s-a întâmplat că și-a predeschis puțin ochii și a văzut scena respectivă. Și toate samscarăurile, deci toate impresiile lui pofticioase, cumva, din subconștientul lui, s-au manifestat în forma unei dorințe aprige de a se angaja într-o relație cu o femeie. Acest lucru, bineînțeles, că a fost o consecință a unei ofense care a creat-o mai anterior Shaubari Muni. Dar totuși, Vedele dau acest exemplu din punct de vedere că chiar și o persoană care și-a stăpânit simțurile, atunci când intră în contact cu obiectele simțurilor, simțurile vor deveni mai puternice decât el și omul își pierde stăpânirea sau controlul. Și încă un verset important, versetul 70, Krishna spune, din capitolul 2, el zice: o persoană care nu este tulburată de fluxul neîntrerupt al dorințelor, care intră precum râurile în oceanul ce este umplut mereu, dar rămâne întotdeauna liniștit. Doar ea poate debâni pacea interioară și nu omul care se străduiește să-și satisfacă astfel de dorințe. Deci, într-un sens, Krishna ne dă cheia pentru a obține pacea interioară sau pacea sufletească. Trebuie să înțelegem că încercarea de a ne satisface simțurile și impulsurile minții de a se bucura de ceva nou niciodată nu ne aduce fericire. Este chiar o povestire interesantă în această referință când regele Yudhishthira, da, el era cel mai mare dintre frații Pandava, exact. Yudhishthira într-o zi a fost întrebat, probabil chiar de Krishna. Mama lui Yudhishthira, mama Pandavilor, Kunti, niciodată nu îmbătrânea. Deci ea a rămas prin puterea castității ei, prin puterea ei spirituală. Ea a rămas, din punct de vedere exterior, corpul ei, datorită practicii ei spirituale și ascezelor care le-a înfăptuit ea. Ea a rămas la o vârstă cam dintre 20, maxim 30 de ani. Ea întotdeauna arăta era foarte frumoasă. Și într-o zi Krishna l-a întrebat pe Yudhishthira, uite, tu tot timpul o vezi pe mama ta. Spune-mi, te rog, chiar nu-ți trec ție gânduri prin capul tău? Deci, bineînțeles că nu simți o poftă tu către mama ta, dar
din punct de vedere că ea este o femeie frumoasă și chiar nu-ți agită nicicum mintea? Și Yudhishthira atunci a spus, da, uneori trec asemenea gânduri prin mintea mea. Și Krishna l-a întrebat, și tu ce faci atunci? Și Yudhishthira a spus, nimic. Nimic. Deci în sens că eu îmi stăpânesc mintea, îmi stăpânesc simțurile. Bine, și astăzi trecem la capitolul 3, în care, într-un sens, Krishna o să explice mai amănunțit cum acționează o persoană care se află la nivelul transcendental și care este starea de spirit în care el înfăptuiește acțiunile sale în cadrul existenței materiale, un lucru care este inevitabil, inclusiv și pentru persoanele realizate. Și o să citim acum primele 9 versete și după aia o să ne oprim puțin și o să le discutăm. Deci, în versetul 1 din capitolul 3, Karma Yoga, yoga acțiunii, Arjuna întreabă, Arjuna spune, O Krishna, de ce vrei să mă angajezi în această luptă îngrozitoare, dacă socoți inteligența mai bună decât activitatea fructoasă? Textul 2. Inteligența mea este tulburată de sfaturile tale echivoce. De aceea te rog să-mi spui în mod hotărât ceea ce este mai bine pentru mine. Textul 3. Persoana divină și Krishna a spus, o Arjuna. Am explicat deja că există 2 categorii de oameni care încearcă să realizeze sinele. Unii sunt inclinați să-l înțeleagă prin speculație empirică, filozofică, Jnana Yoga, iar alții prin Karma Yoga, prin procesul de legare sau prin devoțiune. Și aici, în acest verset, Krishna descrie deci 2 căi. El explică la început Jnana Yoga și Karma Yoga. Haideți la început să vedem care este definiția lui Jnana Yoga. Deci Jnana Yoga este calea cultivării cunoașterii intelectuale și a înțelepciunii și o analiză detașată care conduce gradat la o deplină trezire spirituală. Deci Jnana Yoga este o cale intelectuală, când o persoană încearcă prin intelectul său să vadă diferența dintre spirit și materie, prin discernământ. Un element al lui Jnana Yoga se numește Viveka. Viveka care înseamnă discernământ. Patanjali Muni vorbește despre Viveka foarte mult în Yoga Sutra și el explică că fără Viveka un yogin niciodată nu o să se elibereze de avidya, de energia primordială iluzorie care stă la baza existenței materiale. Și de fapt scopul yogei, practica yoga, este de a scăpa sau de a te purifica de ignoranță în acord cu Yoga Sutra lui Patanjali. Dar pentru asta Patanjali spune, ai nevoie de viveka, de discernământ și iată această practică de discernământ, când tu încerci printr-o metodă intelectuală, într-un mod constant, să faci diferența unde e spiritul, unde e materie, unde e iluzie, unde e eternitate, este un proces intrinsic din Jnana Yoga. Deci Jnana înseamnă cunoașterea, calea cultivării cunoașterea. Cultivarea cunoașterii nu neapărat este un proces activ din punct de vedere exterior, dar noi vedem că Arjuna este o persoană mai dinamică. Arjuna este un războinic. Și atunci el întreabă, deci, poți să-mi explici, te rog, diferența dintre aceste 2 căi care ambele duc spre eliberare, deci diferența dintre o cale mai pasivă și o cale mai activă, pentru că Karma Yoga înseamnă calea acțiunii. Și haideți la început să vedem care sunt definițiile exacte a procesului de Karma Yoga. Una din traducerile cuvântului Karma Yoga este calea de comunicare cu divinitatea prin acțiune. Deci prin acțiuni noi comunicăm sau ne reunim cu persoana divină.
Și noi putem să vedem, deci fiecare dintre noi are diferite temperamente. Cineva este mai dinamic după natura lui, cineva este cumva mai încetinit, mai static, cineva este mai intelectual, fiecare își găsește calea lui prin care îl avansează. Dar Krishna explică faptul că chiar și o ființă umană cu un temperament dinamic. Deci pentru că noi deseori gândim că yoga înseamnă ceva mai static cumva. Deci te-ai așezat într-o asana, te-ai într-o postură, te așezi, meditezi, îți stăpânești mintea, îți stăpânești simțurile, percepțiile și așa mai departe. Da? Și doar în acest mod poți să atingi perfecțiunea. Dar Krishna explică nu neapărat, pentru că yoga este accesibilă inclusiv și pentru persoanele care sunt după firea lor mai dinamice și ele au tendința să acționeze. Și sunt persoane cărora le place să facă multe lucruri, cărora le place, să spunem așa, să-și trăiască viața din plin. Asemenea persoane, de asemenea, pot evolua rapid din punct de vedere spiritual, putând să atingă prin karma yoga aceleași înălțimi spirituale la care aspiră o ființă ce meditează toată viața ei, fiind retrasă din societate. Deci cineva se retrage din societate, duce un mod de viață contemplativ, cineva rămâne în societate, dar el își schimbă percepția acțiunilor sale, el își dedică roadele acțiunilor sale persoanei divine și prin acțiunile sale, prin karma, karma înseamnă acțiune, sau acțiune înseamnă karma, el atinge aceleași realizări spirituale care le atinge o persoană contemplativă prin meditație. Deci prin acțiunile sale, dedicându-și acțiunile sale avansului spiritual, motivându-și acțiunile sale cu dorința de a atinge perfecțiunea în avansul spiritual. El atinge exact același rezultat. Deci asta este ideea de karma yoga. Uneori se mai spune karma yoga este ceea ce se numește în engleză meditation in action. Deci este o cale de acțiune în care prin acțiunea ta tu meditezi. Da? Deci acțiunea ta este deja o metodă de meditație. Acum în gen budist, de exemplu, se spune când speli un vas, tu speli un vas. Da? Sau când mănânci, tu mănânci. Da? Eu am această obișnuință să mănânc, să mă uit la o înregistrare, la o lecție, la un discurs al unui maestru spiritual, poate între timp să mă răspund și la un SMS, dar nu neapărat că acest multitask nu neapărat este un lucru foarte bun. De ce? Ideea este că atunci când înfăptuim ceva, deci noi medităm, noi încercăm să vedem cum prin acțiunea respectivă eu sunt legat cu persoana divină, deci yoga. Încă o definiție a karma yoga este să acționezi detașat de fructul acțiunii tale pe care îl dăruiești persoanei divine. Deci aici este încă un element foarte important. Deci noi, în primul rând, acționăm detașat de fructul acțiunii noastre și, în al doilea rând, fructele acțiunilor noastre noi le dedicăm persoanei divine. Datorită acestui fapt, noi nu acumulăm karma. Nu acumulăm reacții karmice pentru activitățile noastre. De exemplu, pot să cresc o floare pentru mine. Deci o cresc, o ud, o îngrijesc și când floarea răsare de floare sau cum se spune? Înflorește. Când floarea înflorește, primul lucru care îl fac, îl pun la nas. Wow, ce bine miroase! Și al doilea lucru, deci eu cresc floarea respectivă, durează un timp și când floarea înflorește, primul lucru care îl fac, eu măcar mental, dar ofer roada sau floarea respectivă, ofer la început persoanei divine. Da? Krishna, la început tu să te bucuri de ea. Și după asta eu mă bucur de mireasma acestei flori. Iată, asta înseamnă karma yoga. Deci asta în niște cuvinte foarte simple. Dacă în primul caz eu am crescut floarea și m-am bucurat de ea, eu am primit reacții karmice pentru exploatarea acestei entități vii, să spunem așa.
În al doilea caz, eu am crescut floarea respectivă, am oferit-o persoanei divine și nu sunt implicat în karmă. Eu nu primesc nicio reacție karmică pentru faptul că după ce am oferit floarea înflorită, m-am bucurat de floarea respectivă. Și atât putem să proiectăm asta în toate domeniile vieții noastre. Da? În jobul care îl avem, în interacțiunile cu rudele, cu oamenii din jur, orice lucru. Putem să cumpărăm o haină și să ne bucurăm de ea, sau putem să cumpărăm o haină și să ne gândim, haina aceasta o să o folosesc pentru a-mi menține corpul meu fizic în care avansez spiritual. Și la început, haina respectivă, măcar mental, dar o ofer persoanei divine. Deci, Krishna, am cumpărat această haină, o să te bucuri tu de ea la început și după aia eu o să o port deja ca o haină care va fi sau care a fost spiritualizată datorită unei asemenea meditații. Mai departe, în versetele următoare, Krishna continuă acest fir de idei. El spune în versetul, în textul 4, el spune: nu doar prin simpla abținere de la activități dobândește omul eliberarea de reacțiile activității și nici nu se poate atinge desăvârșirea doar prin simpla renunțare la lume. Deci Krishna, într-un sens, nu îl încurajează pe Arjuna să renunțe la activitățile sale. El zice, tu ai anumite datorii, tu trebuie să le îndeplinești, trebuie să le înfăptuiești în viața ta. Nu încerca să renunți. Știți cum este povestea clasică despre vulpea care într-o zi a văzut un strugure și a încercat să sară. Sărea și tot nu-i ajungea puțin, un centimetru nu-i ajungea. Și la un moment dat, conștiința vulpii s-a schimbat, ea a devenit filozofă și a spus, strugurile ăla oricum este acru. Și a renunțat, a devenit un călugăr. Nu mai acționez în această lume. Iată, în această lume avem două regime de a acționa. Ele se numesc în Vede, se numesc Boga și Tyaga. Boga înseamnă dorința de a te bucura. Deci tendința de a te bucura de lucrurile din jurul tău. Boga. Mă bucur de relațiile de căsătorie, mă bucur de copiii mei, mă bucur de jobul meu, mai știu ce. Dar după o perioadă, când lucrurile nu merg chiar așa cum așteptăm noi avem tendința să respingem, să renunțăm. M-am asociat cu cineva, m-am bucurat de asocierea cu el sau cu ea, după un timp, după o perioadă m-am săturat sau ne-am certat și atunci se întâmplă Tyaga, renunț, resping. Și asta este exact nivelul mental. Deci, pentru că mintea acceptă și respinge, acceptă și respinge, foarte ușor. Da? Nivelul inteligenței înseamnă să faci lucrurile corecte într-un mod corect. Indiferent, îți place, nu-ți place, te-ai săturat, nu te-ai săturat, nu contează. Fă lucrurile care trebuie să le faci, fă-ți datoria. Dar când entitățile vii condiționate, deci condiționate înseamnă sunt condiționate de dualitatea lumii materiale și un aspect al dualității este Boga Tyaga. Astăzi accept, mâine resping, astăzi accept, mâine resping, astăzi am o soție, mâine am alta, astăzi am un soț, mâine am alta, astăzi am un job, mâine am altul, astăzi trăiesc într-o țară, mâine o schimb și așa mai departe. Tot timpul schimbăm ceva, tot timpul. Deci asta înseamnă Boga Tyaga. Și în domeniul spiritual de asemenea, deci sunt yogini care spun, eu n-am nicio treabă cu energia materială, energia iluzorie, toată energia asta, eu mă bucur de orice pentru că totul este spiritual. Sau sunt yogini care merg pe altă cale, deci Tyaga. Tyaga înseamnă ei resping totul, ei resping practic toată existența materială, ei renunță la ea. Și la Prabhupada era un caz foarte haios când cineva a povestit lui și la Prabhupada că la un festival spiritual cineva a venit la un guru, la un maestru spiritual și a spus, Swamiji, vreau să vă dau o donație, nu mai țin minte, $100 sau ceva de gen. Și discipolii lui acestui Swami cumva povesteau că în mod spontan mâinile acelui Swami
s-au pus după spate. Adică tiaga, eu sunt renunțat, eu nu ating banii, nu ating energia materială. Și Prabhupada, când a auzit acest lucru, a spus, he's a rascal. Deci, el este un neghiop, pentru că când cineva o să-mi întingă $1.100, eu, mâinile mele o să se întingă spre ele, pentru că eu o să iau aceste $100 și o să le angajez în serviciul divinității. Deci eu o să redirecționez energia într-un domeniu corect, pentru că nici boga, nici teaga nu este o opțiune. Deci, de fapt, opțiunea ar fi, sau soluția ar fi ceea ce se numește yukta vairagya. Yukta vairagya înseamnă acceptă lucrurile care vin la tine, acceptă-le, nu renunța la roade. Da, yukta vairagya. Dar folosește-le în serviciul persoanei divine, folosește-le pentru avantajul avansului tău spiritual. Primii discipoli al lui Srila Prabhupada povesteau că ei au renunțat chiar și la ceasuri, pentru că ceasul era material. Sau uneori suntem întrebați de ce, dacă sunteți spirituali, de ce folosiți calculatoare sau de ce folosiți gadgeturi sau alte lucruri. Deci sunteți spirituali, nu trebuie să le folosiți. De ce folosiți mașini sau avioane, mai știu eu ce. Dar ideea este că noi putem să renunțăm într-un mod artificial, putem să renunțăm la ele, dar departe nu o să ajungem, pentru că noi avem tendința oricum să acționăm în cadrul lumii materiale. Deci soluția este yukta vairagya. Deci vairagya înseamnă renunțare prin implicare, renunțare prin angajarea energiei materiale, nu prin respingerea. Deci aici tu ai tendința să exploatezi materia, da? Boga înseamnă tendința de a exploata materia, tiaga, tendința de a renunța la materie într-un mod artificial, și yukta vairagya înseamnă a folosi energia materială în avantajul tău spiritual. Și asta este esența lui Karma Yoga. Da? Asta e esența lui Karma Yoga. Deci tu nu respingi activitatea. Tu folosești activitatea pentru avantajul avansului tău spiritual. Mai departe, textul 5. Krishna spune: fiecare este obligat să acționeze în imposibilitatea de a se împotrivi, potrivit calităților pe care le-a dobândit din modurile naturii materiale. Prin urmare, nimeni nu poate să se oprească de la a face ceva, nici chiar pentru o clipă. Textul 6. Cel ce stăpânește organele de simț ale acțiunii, dar al cărui minte este fixată asupra obiectelor simțurilor, se minte cu adevărat pe sine însuși și se spune prefăcut. Deci cineva într-un mod artificial, tiaga, poate să renunțe. Și noi am vorbit, am mai discutat acest subiect. Cineva poate prematur să devină un călugăr, de exemplu. Deci asta înseamnă tiaga, a renunțat prematur. El încă n-a realizat ce înseamnă a avea grijă de o soție, el încă n-a realizat ce înseamnă a avea grijă de copii, el încă nu s-a purificat de egoism și de alte lucruri care în mod natural te purifici atunci când îți îndeplinești datoriile într-o relație de cuplu. El n-a realizat aceste lucruri care firesc ar trebui să le realizeze până la 40-50 de ani, dar el a renunțat într-un mod foarte prematur și atunci dorințele astea tot clocotesc în inima lui, tot clocotesc. Și noi avem povestiri groaznice, pedofilie în mănăstirile catolice, noi avem homosexualism în mănăstirile ortodoxe, noi avem nu știu cum se numește, în zoofilie, exact, în ashramurile yogine din India și așa. Deci tot felul de prostii. De ce? Pentru că a fost o renunțare artificială prematură. Deci omul n-a urmat la început Karma Yoga, n-a urmat calea de Karma Yoga. Nu s-a purificat îndeplinindu-și la început datorile prescrise, rămânând în lumea materială pentru o perioadă și purificându-se prin Karma Yoga. De ce Krishna spune, asemenea persoane care renunță la activitatea sa, la datoriile sale prematur, sunt niște prefăcuți și o să creeze o tulburare în societate. În primul rând, ei o să rămână incerți și o să fie lipsiți de pace. Textul 7. Pe de altă parte, dacă o persoană sinceră încearcă să-și stăpânească simțurile active cu mintea și începe să practice Karma Yoga în conștiința de Krishna, fără să fie atașat, acela este mult mai superior
Textul 8. Îndeplinește-ți toate datorile prescrise, căci făcând astfel este mai bine decât a nu activa. O persoană nu poate să-și mențină nici măcar corpul fizic fără activitate. Deci noi trebuie să avem un job, noi trebuie să muncim, trebuie să ne avem grijă de familiile noastre și așa mai departe. Krishna înțelege acest lucru și de aceea spune, da, îndeplinește-ți datorile, dar schimbă puțin motivația. Dacă până acum ai făcut aceste lucruri pentru a te bucura, adică pentru a te încătușa și mai tare în cadrul lumii materiale, fă aceleași lucruri acum, dar schimbă motivația. Fă aceleași lucruri, dar pentru a avansa spiritual. Și uitați-vă, acum o să fac puțin prozelitism religios. I hate to say it, but sunt nevoit să vă povestesc. Deci fără niciun indiciu, fără niciun motiv economic sau politic. Doar vreau să explic un lucru care îl practicăm și noi cu Mokshupa timp de mulți ani. Care este personificarea karmei noastre? Deci ce este personificarea activității noastre? Da? Care este roada sau care este fructul activității noastre? Cum credeți? Mergem la muncă pentru ce? Tina are 12 ani și ea știe că oamenii merg la lucru pentru a obține bani. Așa? Bravo! Da. Deci, pentru că este evident. Nimeni dintre noi nu merge la un job ca să nu primească bani de dragul șefului. Da? Deci noi mergem la un job pentru a obține bani. Iată, banii sunt personificarea karmei noastre. Și acum, fiți atent aici, la momentul acesta. Ce facem noi cu banii noștri? Pentru că... Depinde de sensul care îl dăm. Ok. Dar, deci noi putem să folosim acești bani pentru a ne implica și mai tare în reacții karmice, sau noi putem să folosim acești bani pentru a avansa spiritual. Cum avansăm spiritual cu acești bani? Când o parte din acești bani sunt folosiți pentru activități spirituale. Și vedele au o listă întreagă ce poți să faci cu banii ca să avansezi spiritual. Și sunt prescripții în Manu Samhita, în Bhagavatam, chiar și în Bhagavad Gita, Krishna povestește despre caritatea în cele 3 moduri ale naturii materiale, caritatea în modul bunătății. Și scripturile vedice spun, tu nu o să poți să donezi toți banii pentru activități spirituale, dar ia o parte din acești bani și donează-i pentru activități spirituale. Donează la biserică, la templu, la moschee, mai știu eu ce. Bineînțeles, fii atent la care moschee, la care biserică, la care templu, da? Pentru că se întâmplă multe lucruri. Dar fă acest lucru acolo unde ai încredere, în locul în care ai încredere. E un subiect vast, nu o să intrăm acum în detalii, o să vorbesc doar despre principiu. Sau donează acești bani maestrului spiritual sau persoanelor spirituale care sunt renunțate, care nu se gândesc la activități materiale, care se gândesc la activități spirituale. Pentru că tu donând bani, o parte din acești bani, tu singur decizi cât ele vor fi, dar donând o parte din acești bani persoanelor spirituale, banii respectivi se purifică. Da? Toți banii se purifică, chiar și cei care rămân la tine. Ei deja sunt purificați. Și plus, cu restul banilor, tu trebuie să te gândești. Restul banilor rămân pentru a-mi plăti facturile. Facturile am nevoie să le plătesc pentru a sta într-un apartament. Apartamentul meu, practic, este un mic ashram în care eu practic meditația, în care eu practic activități spirituale, în care eu studiez, în care eu avansez spiritual, în care îi ajut pe membrii familiei mele să avanseze spiritual. Și atunci, în acest mod, noi vedem că când ne schimbăm această... Și plus, tot ce se întâmplă în casă, hrana mea, mâncarea mea, hainele mele care eu le folosesc, toate aceste lucruri eu la început le consacru. Dar eu le ofer persoanei divine. Deci pot să fac acest lucru fizic, punându-le pe altar, sau eu pot să fac acest lucru printr-o anumită meditație mentală în mintea mea, consacrând
lucrurile pe care o să le cumpăr sau meditând că acum îmi plătesc facturile pentru ca să am posibilitatea în casa, în căminul meu, în camera mea, în apartamentul meu să avansez spiritual. Și atunci, datorită faptului că noi ne schimbăm percepția, același lucru care până acum ar putea să, cum se dă exemplu în șastre, în Scripturi, veninul unei cobre este un lucru absolut periculos. Absolut periculos. Dar același venin, când este puțin transformat, el devine un medicament foarte, foarte eficient și foarte scump. De exemplu, boala de Alzheimer este vindicată prin veninul de cobre. Și în mod similar, deci karma sau banii noștri, ei pot să devină venin atunci când noi îi folosim pentru mititei, bere, chefuri, cluburi, haine fancy și alte lucruri, sau pentru a devora și a mânca tot ce este în jurul nostru, pentru a exploata natura materială, cu alte cuvinte. Sau același venin, aceiași bani, deci când sunt folosiți într-un mod corect, da, folosiți într-un mod inteligent, cu o anumită meditație, aceiași bani devin cauza avansului nostru spiritual. Și asta înseamnă karma yoga. Asta înseamnă karma yoga. Deci, karma yoga este o metodă de a transforma această energie materială în avantajul avansului nostru spiritual. Și acum, în versetul 9, Krishna explică exact esența de karma yoga. El spune: Yagyarhat karmanonyatra lokayam karma bandhana tadartham kama kauntya mukta sangha samachara. Activitățile trebuie îndeplinite doar ca un sacrificiu pentru Vishnu. Vishnu este un nume a persoanei divine. Deci, atotpătrunzător înseamnă. Asta este Vishnu. Activitatea trebuie îndeplinită doar ca un sacrificiu pentru Vishnu. Altminteri, activitatea pricinește sclavie în această lume materială. De aceea, o Arjuna, îndeplinește-ți datorile prescrise pentru mulțumirea lui Vishnu. Astfel vei rămâne întotdeauna liber de karma, liber de captivitate. Yajñarthat karmano nyatra lokayam karma bandhanaha. Deci, orice activitate care o faci, îndeplinește ca un sacrificiu. Consacrează această activitate ca un sacrificiu. Haideți să explic puțin versetul. Uitați-vă, noi întotdeauna avem tendința să ne atașăm de obiectele care se află în jurul nostru. Deci noi ne atașăm de hainele noastre, de mobila noastră, de pisicuțele noastre, de plantele noastre, de căminul nostru, tot ce se află în jurul nostru, noi avem tendința să ne atașăm. Da? Noi ne atașăm de ele. Și, apropo, este un lucru periculos, pentru că toate atașamentele de care suntem atașați, avem șansa să ne gândim la ele în timpul morții. Da? Și atunci, dar principiul care e descris în Bhagavad Gita este Yam vapi smaran bhavam. La ce te gândești în timpul morții, acolo te naști. Da? Și vă dați seama ce se întâmplă când ne gândim la o pisicuță în timpul morții. Da? Acum am glumit, scuzați-mă că vă terorizez. Deci, noi avem tendința să ne atașăm de orice ce se întâmplă în jurul nostru. Acest atașament în Yoga Sutra se descrie ca asmita. Deci asmita înseamnă să ne identificăm cu toate lucrurile care se află în jurul nostru. Așa se creează ego-ul nostru. Da? Sau sinele egotic. Așa se creează ego-ul nostru. Deci, eu sunt corpul, eu sunt un cetățean al țării respective, eu sunt proprietarul acestor lucruri și acestor lucruri și acestor lucruri. Eu vreau să vă spun, chiar și într-un ashram, când renunți la toate lucrurile, da? Chiar și într-un ashram, poți să te atașezi de un radiator sub care dormi în fiecare seară, în fiecare noapte. Eu aveam radiatorul meu, colțul meu. Toți știau, ăsta e colțul lui Radha Govinda. Nimeni nu se culcă aici noaptea. Deci noi întotdeauna avem tendința să ne atașăm de ceva. Și Vedele explică că, într-un sens, atașamentul este primul copil al iluziei, primul copil al Maiei. Da? Primul efect sau
Da, prima consecință a influenței energiei iluzorii, atașamentul. Pe când detașarea, da, detașarea, mai ales de rezultatele muncii noastre, este primul copil al realizării spirituale. Deci tu poți să înțelegi cât de detașată este o persoană. Uitați-vă în viața lui Srila Prabhupada. Deci Prabhupada a primit un ordin de la maestrul său spiritual să predice cumva, să răspândească cunoașterea vedică oamenilor din vest, oamenilor care vorbesc în limba engleză. Și fiind o persoană casnică, Srila Prabhupada nu putea să fie angajat activ în activități misionare, dar el tot timpul îi ajuta pe frații săi spirituali, care erau brahmachari și sanyasi care stăteau în ashramurile maestrului lui spiritual. Între timp, totuși, Srila Prabhupada depunea niște eforturi. El scria articole, făcea niște reviste spirituale, mai traducea anumite lucruri, mai cânta, mai organiza programe spirituale de satsanga și așa mai departe. Dar, deja spre, nu mai țin minte în ce an, el s-a dedicat complet activităților spirituale când a acceptat ordinul de viață Vanaprastha și după aia mai târziu Sanyas, când a renunțat la activitățile materiale. Și Srila Prabhupada era un orășel care se numea Jnasi, în care lui s-a dat o proprietate foarte mare cu foarte mulți hectari de pământ. Și Prabhupada a început să investească, a început să cerșească bani pentru proiectul respectiv, a investit foarte multe resurse financiare, l-a dezvoltat, a instalat niște zeități pe un altar, a avut un ashram, a avut un templu, se organizau programe, deja creștea o congregație foarte mare și ideea lui Srila Prabhupada era că eu la început o să inițiez niște discipoli indieni și cu ajutorul lor, noi toți împreună o să plecăm în vest și o să încercăm să înfăptuim niște proiecte spirituale în vest. Deci asta era ideea lui. Dar, după aproape un an de eforturi, soția primarului din acest oraș Nasi s-a gândit că, uite, proprietatea respectivă este o proprietate foarte faină unde noi putem să organizăm un club de femei. Într-o seară, Prabhupada a pierdut proprietatea. Deci, într-o seară s-a pus punct. Tot ce era, toate investițiile care le băga și Prabhupada, tot a fost. Și Prabhupada, după aia, cu ani deja povestea, eu nu înțelegeam, Krishna, doar pentru tine fac acest lucru, de ce faci, de ce aranjezi lucrurile în acest mod? Și tot felul de calamități care se întâmplau în viața lui Prabhupada încerca și aici, și acolo. Primul comentariu, deci Bhagavad Gita care o avem noi acum, comentariul de Bhagavad Gita este deja al doilea comentariu. Pentru că primul comentariu de Bhagavad Gita a fost furat în New York. Cineva i-a spart camera lui Srila Prabhupada, a intrat și i-a furat mașina de tipărit, alea vechi, știți care erau de tipărit, și i-a furat Prabhupada și așa n-avea practic nimic, avea mașina aia de tipărit și manuscrisul lui, comentariul de Bhagavad Gita. Prabhupada a rămas alb, tablou, când a intrat în cameră și a văzut totul este furat. Și totuși nu s-a descurajat. În aceeași seară s-a așezat iarăși să rescrie comentariul din Bhagavad Gita. Pentru că înțelegea că în lumea materială uneori vei fi nevoit să fii detașat, pentru că așa se vor întâmpla lucrurile, și din altă parte, oricum, noi înfăptuim activitățile nu pentru rodul activităților, dar însuși posibilitatea de a înfăptui lucruri corecte și de a ne înfăptui datoriile noastre prescrise deja este un reward. Este o răsplată deja în sine. Deci faptul că noi activitățile noastre le consacrăm, le dedicăm persoanei supreme. Și de aceea trebuie deci să înțelegem acest lucru, că detașarea, mai ales de rezultatele activităților noastre, este un prim copil al realizării spirituale. Și începem cu lucruri mici. Krishna spune, Patram pushpam palam toyam. La început oferim o floare.
oferim un fruct, oferim puțină apă în fața altarului, deci oferim un bețigaș parfumat, oferim o parte din salariul nostru pentru activități spirituale, îi dăm o donație unui maestru spiritual, unui guru, unui sadhu, sau la un templu în India putem să punem o donație undeva. Deci începem cu lucruri mici pentru a ne purifica de ideea, de conceptul ăsta, eu și al meu, eu și al meu, eu și al meu, de egoism, cu alte cuvinte. Și treptat, treptat, o persoană atinge ceea ce se numește Atma Nivedanam, când el complet renunță la corpul său, la mintea sa, el implică, el dedică, el consacră toate aceste lucruri în avansul spiritual. Și haideți să citesc un comentariu de la Srila Prabhupada la acest verset, la versetul în care Krishna spune: activitatea trebuie îndeplinită doar ca sacrificiu pentru Vishnu. Altminteri, activitatea pricinește sclavie în această lume materială. Prabhupada scrie: omul trebuie să acționeze pentru satisfacerea divinității lui Vishnu. Orice altă activitate făcută în această lume materială va fi pricina de condiționare, căci atât activitate bună cât și cea rea au reacțiile lor și orice reacție îl leagă pe cel ce face. De aceea omul trebuie să acționeze în conștiința divinității, în conștiința de Krishna, pentru a satisface pe Vishnu, divinitatea. Cel ce acționează în acest fel este deja în stadiul eliberării. Aceasta este marea artă a îndeplinirii activităților. Și interesant, Prabhupada traduce karma yoga ca marea artă a îndeplinirii activităților. Iar la începutul acest proces este ca o îndrumare foarte iscusită. De aceea omul trebuie să acționeze cu multă abilitate sub îndrumarea iscusită a unui devotat a divinității, sub îndrumarea unui maestru spiritual. Și deseori am văzut cum, de exemplu, fiecare dintre noi au anumite talente. Cineva are un talent muzical, cineva are un talent de artist, cineva are un talent administrativ. Și datorită acestor talente, noi, firește, avem tendința să acționăm în domeniul respectiv. A fi spiritual nu înseamnă a renunța la aceste lucruri. A fi spiritual înseamnă a angaja aceste lucruri în avantajul activității, în avantajul avansului tău spiritual. Ești un muzician, folosește talentul tău pentru a scrie muzică spirituală sau a cânta muzică spirituală. Ești un tehnician, folosește abilitatea ta de a face ca lucrurile să funcționeze pentru avansul tău spiritual sau în avantajul tău spiritual. Ai calități administrative, de asemenea, folosește-le pentru avantajul tău, pentru avansul spiritual. Orice talent poate fi folosit în avantajul spiritual. Da? Orice lucru. Asta înseamnă karma yoga. Și Prabhupada spune: nimic nu trebuie îndeplinit pentru satisfacerea simțurilor, ci totul trebuie făcut pentru satisfacerea divinității. Această practică nu numai că îl va elibera pe om de reacțiile activităților, ci îl va și ridica în mod dreptat la slujirea în iubire transcendentă a divinității, singura care îl poate înălța pe om în împărăția divinității. Mai departe avem încă niște versete mai dificile. Voi ați obosit? Sunteți ok? Da? Mai vorbim 10 minute undeva? Da? Bine, haideți ca să nu le lăsăm pe data viitoare. Cu noi oricum o să împărțim acest capitol în două părți. Dar mai avem o serie de versete importante. Krishna spune în textul 10. Deci el explică acum puțin dintr-un alt unghi. Da? Explică aceste idei de karma yoga. El zice: la începutul creației, Domnul tuturor făpturilor a făcut să apară generații de oameni și semizei împreună cu sacrificiile pentru Vishnu. Și i-a binecuvântat spunând: fie ca acest yagya, sacrificiu, să vă aducă fericire, căci îndeplinirea lui vă va da tot ceea ce vă doriți pentru a trăi fericit și a dobândi eliberarea. Versetul 11. Fiind mulțumiți prin sacrificii, semizeii vă vor mulțumi și ei pe voi și astfel, prin cooperarea între oameni și semizeii, va domni pentru toți bunăstarea. Textul 12. Semizeii însărcinați cu diferite bunuri necesare vieții, fiind mulțumiți de îndeplinire de yagya, sacrificiu, vă va furniza toate necesitățile,
dar cel ce se bucură de aceste daruri fără a le oferi ceva în schimb semizeilor este în mod sigur un hoț. Acum Krishna explică un principiu, încă o modalitate de a înfăptui karma yoga în această lume, când în timpurile vedice existau așa numitele sacrificii karmakandice. Deci erau anumite ritualuri care le înfăptuiau brahmanii, care erau socotiți a fi capul societății. Regii adunau taxe de la oameni, da? Pentru că pe timpuri nu existau bani, noi acum avem bani. Da? Pe timpuri exista ceea ce se numea, am uitat cum se numește în limba română, barter. Troc, exact. Barter și troc, ok. Și atunci oamenii știau că o zecime din proprietatea lor aparține regelui. Regii erau Raja Rishi, ei erau persoane sfinte în primul rând, persoane spirituale. Regii acumulau aceste taxe și regulat organizau sacrificii care erau conduse de brahmani. Ce făceau brahmanii? Ei luau această energie, aceste taxe, grâne, aur, tot ce se producea, făceau sacrificii, incantau mantre și o parte dintre aceste lucruri, bunuri, taxe, erau aruncate, erau consacrate în focul sacrificial. Focul sacrificial care îl personifica pe Agni și Agni era un semizeu care în numele tuturor celor 33 de milioane de semizei accepta aceste taxe. Deci el accepta această energie și le transmitea altor semizei din cadrul Universului. Deci el era un gen de Western Union prin care se trimiteau resursele în cadrul Universului. Și semizei, fiind fericiți, datorită faptului că ei primeau această energie, atunci ei reglau timpul, ploile, vremea afară, totul era foarte, foarte bine organizat, foarte bine reglat. În timpurile vedice nu existau situații din astea când era prea frig sau când nu ploua atunci când nu trebuie și așa mai departe. Deci lucrurile cumva erau foarte bine echilibrate în univers datorită faptului că semizeii erau fericiți datorită sacrificiilor care erau înfăptuite. Deci semizeii colectau taxele, ei colectau karma entităților vii de pe planetele terestre. Da? Și atunci oamenii prin sacrificii dedicau karma, dedicau această energie semizeilor. Și semizeii, fiind fericiți, aveau grijă ca suferințele întrăite să nu fie atât de aspre cum sunt aspre astăzi, când deja este un dezechilibru foarte mare în univers. Și atât această metodă de a plăti taxa universală se numea yagya, deci sacrificiu. Da? În Kali Yuga nu avem brahmani care ar fi în stare să transmită această energie semizeilor. Practic nu există. Pentru că o dovadă a unui brahman calificat este că brahmanul printr-o mantră este în stare să invoce focul, să aprindă focul doar datorită mantrei. Cine astăzi poate să aprindă un foc sacrificial fără mantră? Nu tu. Dar e destul de faimos un nene care a făcut un documentar după el. Este de tradiție budist, dar el are controlul, nu știu, spiritual, chakra, nu știu exact să explic foarte bine, că demonstrează că poate să aprindă focul doar cu palma. Da. Este practica aia budistă tibetană, Tongpo, dacă nu greșesc, când se invocă focul din interiorul corpului, se invocă în exterior și atunci ei știu cum să-și mențină energia corpului sus în Himalaya când este foarte frig și plus să-l ghideze într-un mod în care iese probabil prin palmă și atunci ei știu cum să aprindă. Nu e chiar același lucru, pentru că tradiția budistă nu prea au ei de-a face cu sacrificiile cu semizeii. Iau panteonul lor, e pe aproape. Dar oricum, brahmani care știu intenționat să aprindă focul sacrificial prin mantre și să invoce semizeii care să fie prezenți în timpul sacrificiilor, e un lucru foarte rar.
De ce Vedele spun? Vedele explică Yagyai Sankirtana Prayar. Da? În Kali Yuga, sacrificiul este încantarea numelor divine. Ceea ce facem noi în timpul Kirtanului este Yagya. Este un sacrificiu, pentru că mintea, vocea și corpul nostru sunt angajate într-o activitate spirituală. Deci Kirtan nu înseamnă muzică. Da? Noi avem tendință să percepem un Kirtan ca o muzică. Wow, ce bine s-a cântat! Dar chiar dacă nu se cânte bine, dar motivația este corectă, că motivația este spirituală, atunci această practică îi satisface inclusiv și pe semizei. De aceea în Brihad Naradiya Purana se zice Harer Nama, Harer Nama, Harer Nama Eva Kevalam. Kalau Nasti, Eva Nasti, Eva Nasti, Eva Nasti, Gatiranyatha. Și spune Eva Nasti de 3 ori. Deci nu există alte metode, nu există alte metode, nu există alte metode de sacrificiu. Nici karma, nici ghyana, da, nici ashtanga nu funcționează în Kali Yuga din acest punct de vedere. Da. Harirnama funcționează, invocarea numelor divine acopere. Deci taxele noastre karmice sunt plătite prin Harirnama, prin invocarea numelor divine. Bun. Ceasul nostru a fost afectat de legea entropiei. Kirtanul a stat de puternic că a scos timpul din secțiune. Da. O să rămânem la versetul 14, de fapt 13, Yagya Shishtani Shanto, în care Krishna explică, vorbește puțin despre prasadam. Pentru că încă un aspect al karma yoga, deci este mâncarea care o mănânci. Krishna este foarte atent, ne spune că fiți atenți cu mâncarea care o mâncați. Pentru că mâncarea voastră, dacă nu este consacrată, ea vă implică în karma. Mâncarea trebuie să fie consacrată, trebuie să fie spiritualizată înainte de a fi consumată. Și în acest verset se numește Yagya Shishta, ceea ce înseamnă mâncare consacrată. Noi numim asta prasadam, care înseamnă același lucru. Și o să vorbim puțin despre acest subiect, este puțin mai vast, dar tot dintr-un alt unghi, că joacă un rol foarte important în karma yoga. Dar acum o să vă povestesc o mică povestire care mie îmi place foarte mult referitor la karma yoga, la comuniunea prin activitate. În Mahabharata avem o povestire foarte interesantă despre faptul cum într-o zi, înainte de bătălie de la Kurukshetra, frații Pandava și frații Kaurava, care se aflau în tabere opuse, au început să meargă pe la diferiți prieteni, pe la diferite rude și să le ceară ajutorul în războiul care va avea loc în curând. Arjuna s-a gândit că ar trebui să meargă la vărul său, la Krishna, să-i ceară ajutorul ca Krishna să fie implicat în război. Și Duryodhana s-a gândit la același lucru, că ar trebui să-l implicăm pe Krishna cumva ca să fie de partea noastră să luptăm. Pentru că este o ființă. Duryodhana îl percepea pe Krishna ca pe un mare yogin. Duryodhana doar la sfârșitul vieții sale a început să creadă că probabil Krishna ar fi o persoană mai mult decât o persoană foarte avansată din punct de vedere a puterilor mistice și Duryodhana a avut o presupunere, probabil este un avatar. Dar nu s-a dus mai departe, din păcate. Pe când Arjuna era foarte clar în înțelegerea sa cine este Krishna, este un mare avatar, este persoană divină încarnată pe moment. Și Arjuna era un mare devotat al lui Krishna și în primul rând, când s-a decis cine merge la Krishna să-i ceară ajutorul, era evident că merge Arjuna, pentru că Arjuna era cel mai atașat dintre frații Pandava, era cel mai atașat de Krishna. Și iată, povestirea este că când Duryodhana și împreună cu Arjuna au ajuns simultan în palatul lui Krishna în Dvaraka. Dvaraka era capitala lui Krishna, care se afla într-o insulă în Oceanul Indian. Era o insulă foarte mare și era un fort, cum se spune,
un fort, o cetate mare, o cetate foarte mare, niște ziduri foarte frumoase. Și Dvarka era un oraș foarte, foarte frumos. Și acum puteți să vedeți pe YouTube descoperirile care s-au făcut recent din Oceanul Indian, când sub apă se află blocuri de granit, părți din palate și așa mai departe. Deci s-au fost niște descoperiri fantastice din acele timpuri. Duryodhana împreună cu Arjuna, deci ei ajung simultan în palatul lui Krishna. Nu se știe, Krishna s-a prefăcut sau chiar dormea, dar oricum Krishna era culcat pe patul său. Și Duryodhana, când a intrat în camera unde dormea Krishna, fiind o persoană mândră, s-a așezat la capul lui Krishna. Deci a luat un scaun sau ceva și s-a așezat la capul lui Krishna. Pe când a intrat Arjuna în aceeași încăpere, în aceeași cameră unde dormea Krishna, Arjuna fiind un devotat, fiind o ființă umilă, s-a așezat la picioarele lui Krishna. Și după ceva timp, ei tăceau, bineînțeles, deci tăceau, nu vreau să-l trezească pe Krishna, pentru că era dimineața de vreme. Ei tăceau și la un moment dat Krishna s-a trezit și când s-a deschis ochii, Krishna, bineînțeles că s-a uitat la început, s-a uitat înainte, s-a uitat în direcția picioarelor sale și l-a văzut pe Arjuna stând acolo. Și Krishna a devenit foarte fericit. O, Arjuna, tu ai venit în Dvaraka, mă bucur foarte mult să te văd. Și între timp, Duryodhana, care se afla la capul lui Krishna, a început să tușească ca să fie luat și el în seamă. Și iată, aici avem poza. Poza, vedem pe Arjuna cu tilak, da? Și îl vedem pe Duryodhana. Krishna, după un timp, după ce și-a terminat datorile sale de dimineață, a avut grijă de musafirii săi, i-a servit cu niște mâncare și după aia i-a așezat și i-a întrebat: bine, înțeleg că ați venit cu un anumit scop, ambii la mine, vreți să discutați ceva cu mine? Vă rog să spuneți care este rugămintea voastră. Și Krishna a spus, datorită faptului că Duryodhana a intervenit și a spus, eu am venit primul și de aceea aș vrea eu să-mi exprim la început, eu să-mi explic dorința. Și Krishna s-a uitat la el, pentru că a vrut să-l testeze într-un sens pe Arjuna, s-a uitat la Duryodhana și a spus, Duryodhana, eu înțeleg că tu ai venit primul la palat, dar hai să-i dăm lui Arjuna posibilitatea să vorbească, pentru că el este mai tiner decât tine și trebuie să avem grijă de cei mici la început. Și Krishna s-a uitat la Arjuna și a spus, Arjuna, care este dorința ta? Și Arjuna atunci a spus, Krishna, în curând vom avea această bătălie de la Kurukshetra și noi cu frații noștri am dorit ca tu să participi în această luptă și cumva să ne susții, să avem sprijinul tău. Krishna a spus, bine, hai la început să auzim și pe Duryodhana să vedem care este dorința lui. Duryodhana și-a exprimat de asemenea dorința ca Krishna să fie implicat în luptă. Krishna i-a ascultat pe ambii și atunci a spus, uitați-vă, avem două opțiuni. Eu și armata mea. Armata lui Krishna era condusă de Kritavarma, un războinic foarte iscusit. Probabil nu exista un războinic și un strateg mai desăvârșit decât Kritavarma. Și armata lui Krishna era compusă din... ei erau numiți cumva războinici Narayana Soldiers, ceva de gen, care aveau 4 brațe. Prin puterile sale mistice puteau să-și manifeste 4 brațe și să lupte cu 4 arme simultan. Deci erau yogini mistici. Și toți știau despre acest lucru. Deci toți știau că mai bine să nu te legi cu Krishna, pentru că armata lui este o armată din yogini mistici. Și însuși Krishna. Și atunci Krishna a spus, uitați-vă, sunt două opțiuni. Deci eu pot sau să fiu de partea cuiva, sau armata mea poate să fie de partea voastră. Deci trebuie să alegeți dintre mine și armata mea. Și Krishna a spus, Arjuna, tu vei alege primul pentru că tu ești mai tiner și de aceea alegerea va fi oferită ție. Prima alegere va fi oferită ție. Duryodhana, bineînțeles că nu era foarte fericit cu acest lucru. Arjuna, fiind un devotat lui Krishna, n-a trebuit să se gândească mult și a spus, Krishna, eu te aleg pe tine.
Și Krishna l-a întrebat, tu înțelegi că tu nu o să fii lipsit de armata mea. Eu o să pot să te ajut doar cu sfatul meu, dar nu o să fiu implicat direct în luptă. Arjuna a spus, nu am treabă cu armata ta, nu am nevoie de armata ta, eu am nevoie ca tu să fii lângă mine în timpul acestei bătălii. Și atunci Duryodhana a vorbit, wow, ce îmi pare rău, Arjuna. Și între timp s-a gândit, ce tâmpit este băiatul ăsta. Și a spus, păi atunci dacă alegerea a fost făcută, bineînțeles că eu o să iau armata, n-am ce face. Și atunci uitați-vă, Krishna, deci în această povestire, bănesc că mulți dintre voi ați auzit această povestire, dar în această povestire întotdeauna, deci este cunoscută reacția lui Duryodhana, este cunoscut că Arjuna, bineînțeles că l-a ales pe Krishna fiind un devotat al lui. Dar întotdeauna mă gândeam la Kritavarma, vă dați seama, deci Kritavarma era un devotat al lui Krishna. Kritavarma era un suflet realizat. Kritavarma era un general de armată care și-a antrenat armata lui pentru a înfăptui lucruri bune. Krishna îl cheamă pe Kritavarma și îi spune, Kritavarma, tu o să lupți de partea lui Duryodhana. Și Kritavarma nu cade într-o criză de nervi, Kritavarma nu începe o scenă, nu face un scandal, nu renunță, nu-și dă demisia. Kritavarma nu face lucruri din astea. Kritavarma doar spune, Krishna, dacă asta este voința ta și tu vei fi fericit ca el să lupte de partea lui Duryodhana, înseamnă că este dharma mea, este datoria mea și eu să înfăptuiesc acest lucru. Kritavarma moare, după cum țin minte, moare în timpul de... pentru că toți au fost distruși, toată armata a fost. Datorită faptului că Krishna se afla de partea lui Arjuna, Arjuna a avut puterea necesară ca să câștige inclusiv în luptă cu acești soldați Narayana, care erau niște soldați excelenți. Da? Erau acești spartani vedici, să spunem așa. Și e un lucru foarte interesant. Deci, pentru că, într-un sens, exemplul lui Kritavarma arată desăvârșirea în karma yoga. Da? El, toată activitatea sa și-a consacrat-o și a dedicat-o lui Krishna. El nu se gândea la roada activității sale, el nu era atașat de activitatea sa din punct de vedere exterior. Pentru el era lucru important. Dacă acest lucru îi aduce bucurie lui Krishna, persoanei pe care eu o ador, atunci asta este perfecțiunea activităților mele. Și încă un lucru foarte interesant. Când Arjuna l-a ales pe Krishna, Arjuna nu l-a ales cu condiția că acum, Krishna, tu o să aranjezi toate lucrurile pe câmpul de bătălie și eu o să accept o poziție pasivă cumva. Krishna a spus, Krishna, eu o să lupt. Eu o să-mi înfăptuiesc datoria, dar tu vei fi lângă mine și tot ce o să fac eu pe câmpul de luptă va fi consacrat pentru tine. Deci, noi putem să vedem că Arjuna a ales o poziție foarte activă în înfăptuirea datoriilor sale prescrise. Și el a avut nevoie doar ca Krishna să fie lângă el. El s-a folosit de sfaturile lui Krishna în timpul bătăliei. Și iată, într-un sens, pentru noi, același lucru. Deci, pentru noi tot asta înseamnă karma yoga. Noi ne folosim de sfaturile divinității care sunt expuse în scripturile vedice, dar noi trebuie să luptăm în fiecare zi. Noi, în fiecare zi, trebuie să ne îndeplinim datoria și să consacrăm roadele activității noastre prin meditația persoanei divine și atunci noi nu o să fim implicați în activitățile karmice, nu o să fim implicați în reacțiile karmice care inevitabil, din păcate, sunt invocate atunci când acționezi în cadrul existenței materiale. Bine, vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Dacă aveți vreo întrebare, două... Da, Eugen. Cum s-ar putea încadra, din punct de vedere karma yoga, jnana yoga, activitățile zilnice din ziua de astăzi, să zicem, și au mai multe domenii. Dintr-o mănăstire, să zic, unde sunt preoți, călugări, se roagă toată ziua, dar și muncesc. Cum se poate încadra tot din acest punct de vedere, karma yoga, jnana yoga, ceea ce facem noi oameni obișnuiți zi de zi, sau un membru ISKCON, care este și, să zicem, și inițiat și
participă la anumite activități și spirituale sau foarte mult spirituale, sau mai mult în lume, dar, să zicem, respectă niște reguli, anumite reguli. Și într-un final aș mai pune o întrebare tot aici, dacă Karma Yoga făcut așa, să zicem, ca la carte, se poate numi Dharma? Da, putem să spunem că Karma Yoga făcută ca la carte este Dharma. Da, putem să spunem acest lucru, dar există diferite tipuri de Karma Yoga și noi când o să discutăm capitolul 5, o să vedem o diferență dintre două tipuri de Karma Yoga. Deci avem un tip de Karma Yoga preliminară care se numește Sakama Karma Yoga. Deci când noi avem dorințe, de exemplu, eu am o dorință să mănânc pizza. Eu gătesc această pizza și ofer lui Krishna printr-o mantră, printr-un anumit ritual. Dar este dorința mea, Sakama. Dorința mea direcționată spre persoana divină. Și este un alt tip de Karma Yoga care se numește Nishkama. Când eu nu am dorințe personale, nu am ambiții personale și eu înfăptuiesc doar lucrurile care vin la mine de la maestrul meu spiritual sau de la persoanele sfinte, de la sadhu, care îmi ghidează viața mea. Și atunci asta înseamnă Nishkama. Deci când eu nu am dorințe personale, nu am ambiții personale, doar fac lucrurile care trebuie să fie înfăptuite în cadrul avansului meu spiritual. Deci este o gradare, să spunem așa, chiar și în cadrul de Karma Yoga. Încă o diferență o să fie tot, o să discutăm despre asta. Există nivelurile preliminare de Karma Yoga, când, de exemplu, cineva la început crește o floare și după aia oferă floarea respectivă persoanei divine. Și altă motivație este, eu la început ofer în mintea mea floarea respectivă și după aia o cresc. Deci eu la început îmi consacru activitățile mele și după aia le înfăptuiesc. Deci o modalitate este în fiecare zi înainte de lucru, sau să spunem așa, eu vin seara de la lucru, de la jobul meu și mă gândesc, Doamne, tot ce s-a întâmplat în cadrul zilei acestea, eu îți ofer ție. Și este o altă modalitate, când eu înainte de lucru, eu mă gândesc, Doamne, orice s-a întâmplat astăzi în timpul zilei, și bine și rău, eu îți ofer ție deja. Da? Deci sunt diferite, cum se spun, unghiuri. Da, în avans și după. Da, și în avans și după. Deci diferite unghiuri, diferite niveluri de Karma Yoga. Și iată, ideea de a oferi la început rezultatele activităților noastre este puțin mai avansată, deci e mai avansată starea aceasta de spirit decât eu la început fac ceva și după aia ofer persoane divine. De aceea cineva poate să-și îndeplinească dharma și să se gândească, eu nu îndeplinesc dharma, toate roadele care vin datorită executării acestei dharma sunt oferite persoane divine. Este ok, este Karma Yoga. Dar când cineva se gândește, la început eu mă ofer roadele activităților mele și orice s-a întâmplat în viața mea, și bine și rău, înțelegând că vine de la divinitate și va fi folosit în serviciul divinității, este deja puțin mai sus decât dharma, tehnic se numește Panchama Purushartha, deci este ceva în cadrul de bhakti. Deci Bhakti Yoga este puțin altceva decât Karma Yoga și noi o să vorbim atunci când o să studiem capitolul 5. Să vorbim mai multe despre ele. Da. Există două stări și asemănătoare, dar există și o mică diferență între ele. Discernământ și conștientizare sau starea de conștiință. Ne vorbiți un pic. Discernământ înseamnă a avea o înțelegere foarte clară care sunt consecințele unei activități sau o înțelegere foarte clară care este natura unor obiecte din jurul nostru. Deci o înțelegere foarte evidentă și foarte clară. Pe când conștientizare înseamnă a fi conștienți
dacă înțeleg eu bine ce aveți în vedere prin cuvântul conștientizare, deci a conștientiza, pentru că noi uneori avem tendința să înfăptuim lucrurile în autopilot. Da? Deci să ne trăim viața în regim de autopilot. Dimineața mănânc, mă duc la job, îmi fac într-un mod semi-mecanic lucrurile care trebuie să fie făcute. Seara mă întorc înapoi acasă, nici nu observ copacii din jurul meu, nu observ natura din jurul meu. Tot timpul sunt sau cu gândurile în trecut sau cu gândurile în viitor. Niciodată nu sunt cu gândurile în prezent și conștientizarea înseamnă a fi conștient de ceea ce se întâmplă acum în prezent. De a admira lucrurile care se întâmplă acum în prezent. Asta înseamnă influența modului bunătății. De a te bucura de lucrurile care se întâmplă acum, be here now. Da? Dar noi, din păcate, avem tendința să trăim sau în trecut sau în viitor. Și cam asta, după mine, ar fi diferența dintre conștientizare și discernământ. Discernământ înseamnă viveka buddhi în sanscrită. Discernământul ne va învăța să facem diferența în conștiința noastră dintre spirit și materie în final. Și discernământul este hrănit de cunoașterea spirituală care o obținem din Vede sau de la maestru spiritual. Da, Erica. Poate cineva dezvolta atașament față de divinitate? Da. Noi putem să dezvoltăm atașamentul față de divinitate printr-un proces care se numește Shravana. Shravana înseamnă ascultare. Este unul dintre cele 9 procese de Bhakti. Deci procesul de Bhakti este compus din 9 elemente. Shravanam, Kirtanam, Vishnoh, Smaranam, Pada Sevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atmanivedanam. Shravanam înseamnă a asculta, Kirtanam înseamnă a glorifica, repeta, încanta mantre, Smaranam înseamnă a cugeta, Pada Sevanam înseamnă a medita asupra persoanei divine, Archanam înseamnă a venera prin arati sau prin puja și așa mai departe. Deci sunt aceste 9 procese de Bhakti, dintre care 2 sunt cele mai puternice, înseamnă Shravanam, Kirtanam. Și Shravana înseamnă a asculta. Și hai să-ți explic pe scurt cum funcționează acest proces. El este explicat în Rig Veda. Shravana înseamnă a asculta. Dar nu merge vorba despre ascultare mecanică sau ascultare neatentă. Merge vorba despre o ascultare foarte atentă. O ascultare meditativă, să spunem așa. O ascultare cu cugetare. Da? O ascultare cu discernământ. Da? Asta înseamnă Shravana. Maestru spiritual vorbește, îți spune ceva și tu asculți. Cum Shivarama Swami dădea un exemplu cândva, zicea că uitați-vă, noi uneori în timpul discursurilor, lecțiilor avem tendința să ascultăm, dar nu auzim chiar toate lucrurile pe care se vorbesc. Deci, intră pe ureche, iese pe altă ureche și așa mai departe. Dar dacă cineva, de exemplu, vă spune, vrei să spun unde se află îngropați 1.000.000 de euro? Deci noi, toată firea noastră se transformă într-o singură ureche în acel moment. Da? Iată, asta înseamnă Shravana. Deci asta este Shravana. Asta înseamnă a asculta pentru că este o problemă de viață și moarte. Deci dacă nu asculți bine, nu o să avansezi spiritual. După ce un discipol ascultă de la maestrul său spiritual, el trebuie neapărat să cugeteze asupra informației care a obținută. Și asta se numește manana. Manana înseamnă a gândi, a prelucra informația, a digera informația care noi am auzit-o de la maestru spiritual. Deci a contempla. Da, mulți dintre voi, după ce discutăm în timpul lecțiilor, după aia vă gândim, mai ales Sorin al nostru, da, el știe să asculte
și după aia să vină cu niște întrebări din ele foarte, foarte sofisticate, complicate, pentru că el gândește la ceea ce ascultă, da? El prelucrează informația care o ascultă. Asta înseamnă manana. Datorită lui manana vine ceea ce se numește nididhyasana. Nididhyasana înseamnă realizarea sau revelare. Da? Revelare. Deci mintea noastră, să spunem așa, aici am primit semința, aici semința este udată cu apă și aici semința a început deja să înflorească. A început să crească. Iată asta înseamnă nididhyasana. Și după aia mai avem încă două elemente, care înseamnă achar și după aia avem prachar. Achar înseamnă noi aplicăm în viața noastră zi de zi lucrurile care le-am realizat și prachar înseamnă noi aici avem dreptul să le povestim altora. Pentru că dacă nu avem manana și nu avem nididhyasana, toate lucrurile care să le povestim altora vor rămâne doar teorie, vor rămâne foarte teoretice oamenii. Nu o să atingă inimile oamenilor. În fine, iată, asta este procesul de atașare, să spunem, procesul de a obține realizări spirituale, procesul prin care cineva poate să dezvolte un atașament față de persoana divină. Și în Scripturile vedice există foarte multe versete în care se povestește cum prin ascultare, când noi ascultăm de la Maestru Spiritual informația sau cunoașterea care este imbibată cu realizările Maestrului Spiritual. Această cunoaștere, această informație are în sine deja semința realizărilor spirituale. Noi trebuie să o cugetăm, noi trebuie să gândim asupra lor și atunci atașamentul care are Maestrul nostru spiritual față de divinitate, în forma acestei semințe, în forma acestei informații asupra care noi o cugetăm, noi o udăm prin contemplarea noastră, ea treptat se transformă în planta atașamentului față de persoana divină. Iată, sunt foarte multe povestiri în Vede, cum de exemplu gopile s-au atașat de persoana divină pentru că au ascultat despre Krishna. Sau, de exemplu, sunt mulți maestri, multe persoane sfinte care au atins perfecțiunea spirituală, niciodată nu au văzut persoana divină, dar ascultând, cugetând, contemplând, ei au început să-și dezvolte acest atașament pentru că el este intrinsic, într-un sens este absolut natural pentru atma, pentru suflet. Deci, cum se spune, potențialul de a deveni atașați de persoană divină deja se află în noi. Și data trecută, prietenul tău, Gabriela, când el vorbea despre ideea de a asculta diferite povestiri din Scripturile vedice, noi vorbeam despre Guru, Sadhu și Shastra. Și după aia chiar mi-a părut rău că nu mi-am amintit ceva ce aș fi vrut să-i spun lui. Dar e un lucru foarte interesant. Uitați-vă, noi ce reprezintă Vedele? Deci ce reprezintă Vedele? Vedele, într-un sens, știți cum sunt aceste explozivi care se numește, în engleză e dynamite, da? Eu știu în limba rusă, hexagen și așa mai departe. Deci sunt niște substanțe chimice care explozive. Deci, da, ok. Deci, dinamită. Dinamita este Shastra, dinamita este Scriptura Sfântă, dinamita este informația, da, în sensul bun pozitiv, informația care este conținută în Scripturile vedice. Dar noi știm foarte bine că dinamita nu explodează singură. Ca dinamita să explodeze, noi avem nevoie de un detonator care pune în funcție această dinamită. Și acesta este Guru, acesta este un maestru spiritual. De aceea, când noi obținem cunoașterea de la un maestru spiritual, toată energia lui este depusă în această cunoaștere. Ea vine în forma unei semințe. Noi trebuie să contemplăm, să o udăm prin contemplare, prin gândire. Și atunci semința aceasta începe treptat să
crească și ea se crește în forma unui atașament. Noi obținem acest atașament față de persoana divină. Deci este posibil, Erica, și este un... Noi întotdeauna vom fi atașați de ceva. Nu putem să renunțăm la atașament. Este... Poate îl face mai calitativ sau chiar calitativ. Exact. Noi nu putem să scăpăm de atașament. Noi întotdeauna vom fi de ceva atașați. Și practica spirituală adevărată nu-ți ucide atașamentul. Practica spirituală adevărată îți arată cum să-ți reorientezi atașamentul de pe materie spre spirit, spre Spiritul Suprem, spre persoana divină. În aceeași Yoga Sutra lui Patanjali Muni, deci el vorbește că, de fapt, yoga înseamnă două lucruri. Noi vorbim de obicei despre yoga. Noi vorbim despre yoga. Deci, uite. Yoga înseamnă a fi legat de la yuj. Deci yoga înseamnă legarea, a-ți lega, a atinge comuniunea cu persoana divină. Și în măsura în care noi obținem yoga, Patanjali Muni, nu mai țin minte în ce capitol din Yoga Sutra el spune, în măsura în care se întâmplă yoga cu persoana divină, în același timp se întâmplă vi-yoga cu materia. În măsura în care noi ne legăm de persoana divină, în aceeași măsură noi ne dezlegăm de materia. Da? Deci, yoga înseamnă două lucruri simultane. Te legi și te dezlegi în același timp, nu doar te legi. De aceea noi întotdeauna vom fi atașați de ceva, dar acest atașament trebuie să fie ghidat spre obiect care este demn de atașare, pentru că noi, după natura noastră constitutivă, trebuie să fim atașați de persoana divină. Da. Te rog frumos, mai trag încă o dată cele 5 Prima a fost Shravana, ceea ce înseamnă a asculta. Iată, ceea ce faceți voi în timpul discursurilor este Shravana. Nu pasivă, activă. Bine, înțeleg. Ascultare. Ascultare. Chiar este uneori, se spune, ascultare agresivă. Asta este Shravana. Implicată, exact. Da, Shravana. După aia avem Mananam. Mananam înseamnă a cugeta, a gândi asupra informației, a digera informația care am primit-o. Și datorită faptului că noi ne gândim informația care a venit de la Maestru Spiritual, fiind umplută cu energia lui, ea începe să se transforme în Nididhyasana. Nididhyasana înseamnă realizare, revelare. Deci cunoașterea asta, dacă tot cugetăm asupra ei, ne gândim, ea începe să se reveleze în interiorul nostru. Noi obținem revelări, obținem realizări. Și după ce am realizat, noi deja o aplicăm în viața noastră zi de zi și după ce am aplicat-o în viața noastră zi de zi, noi avem dreptul să o povestim altora. Nu toate lucrurile care noi le povestim altora sunt realizate, bineînțeles, dar totuși, cam asta ar fi modelul de succes. Drag. Bine, vă mulțumesc foarte mult. Am și o întrebare. Ok, ultima întrebare. Ultima întrebare. Da, poftiți. A spus că Karma Yoga, deci oferim la început. Un mod. Da, un mod. Dar ați spus că putem să oferim și după sau să oferim seara. Da. Există așa? Putem să oferim seara, putem să oferim dimineața. Da. Dar oferim seara pentru ziua care a trecut? Oferim seara pentru ziua care a trecut. Da. Bun, dar atunci vreau să meditați și să medităm împreună la un aspect. Se poate oferi după ce ai înfăptuit? După ce au fost fructele acelea? Sigur, uitați-vă, fiecare bărbat face asta după ce își spală mașina, de exemplu. Deci el și-a spălat mașina și se uită la ea, wow, ce bine am spălat-o. Da?
Deci asta înseamnă, iată, roada activității tale deja e gata în fața ta aici. Deci ea este gata. Și tu în momentul acesta poți să te gândești ce tare sunt și ce meticulos sunt eu când mi-am spălat mașina atât de frumos și te atașezi de rezultatul acestei activități. Sau te gândești, mi-am înfăptuit datoria, Krishna să fii fericit. That's it. Simt că este integrat să oferim înainte. Pentru că dacă oferim înainte, primim o anumită energie, o anumită inspirație și o ghidare. De exemplu, dacă am face asta cu toții, de la cel mai mic la cel mai mare de pe planeta asta, nu ar exista minciuni, nu ar exista furtul, nu ar exista violul, nu ar exista nimic. Dacă am făcut de la început și Dumnezeu ne spune, bă, nu faci asta. Bine, dar eu vreau să vă spun că, de fapt... Eu așa simt în inima mea. Da. Eu vreau să spun că asta vrem să învățăm și despre asta o să povestesc atunci când o să discutăm capitolul 5. Pentru că bhakti, procesul de bhakti înseamnă la început să oferi activitățile tale și după aia să le înfăptuiești. Și asta este o treaptă mult mai avansată decât la început ai făcut și după aia ai oferit. Cumva. Dar e posibil în completare și după ce... Bineînțeles, deci, da. Da, există mantre care sunt pronunțate dimineața înainte de lucru, o zi de lucru, și există mantre care se spun după o zi de lucru. Yah kritam yat karishyami tat sarvam namaya kritam tvaya kritam tvapala bhuk tvam eva madhusudana. Yah kritam yat karishyami. Tot ce am înfăptuit eu astăzi, cu mintea, cu mâinile, cu corpul meu, Yah kritam yat karishyami tat sarvam namaya kritam. Toate aceste lucruri au fost înfăptuite pentru tine. Da, pentru bucuria ta. Tvaya kritam tvapala bhuk, tu te bucuri de roadele acestor activități. Om Madhusudana este un nume a divinității. Deci asta este meditația când s-a sfârșit ziua. Dar și înaintea zilei de dimineață tot există mantre prin care un devotat meditează că tot ce se va întâmpla bine, rău, în timpul de astăzi, Parishruye Tata, tot îți dedic ție. O să-mi trăiesc ziua de astăzi pentru tine, pentru bucuria ta. Orice s-a întâmplat astăzi. Și când începi ziua cu asemenea stare de spirit, bineînțeles că nu o să faci atrocități sau o să fii predispus mai puțin să faci atrocități în timpul zilei. Înțeleg bine. Și spre asta tânjim, să spunem așa, în practica de bhakti. Fiind aici, vreau să vă mai, dacă îmi permiteți, două relatări scurte. Am conștientizat un lucru, aici auzind aceste lucruri, că vreo 2 zile, la începutul săptămânii, am dăruit, am consacrat divinității, am simțit să dăruiesc mai mult decât o activitate sau o zi. Am zis, Doamne, îți dăruiesc ție următoarele 3 săptămâni din viața mea. Și mi s-a îndeplinit o dorință. Îmi doream să ajung la acest studiu și am ajuns tot felul de... Bine, mă bucur. Vedeți ce înseamnă o integrare de la început? Da. Dacă o făceam peste 3 săptămâni, nu mai ajungem. Doamne ajute! Am o conștientizare și o altă conștientizare, dacă îmi permiteți un minut, două, e foarte frumoasă și ne poate revela ce înseamnă, să-mi spuneți dumneavoastră dacă e adevărat și autentic. Activam în anumite asociații de voluntariat și umanitare, da, care au acțiuni necondiționate, nemateriale, în care oamenii își însușesc bunuri sau bani. Și la un moment dat am întâlnit un om care el practica rugăciunea și meditația. Și chiar am discutat cu el și era singurul om care el nu era voluntar. Deci, el nu spunea ce face, dar mie pentru că eram prieten foarte bun, mi-a spus că el nu este voluntar. Mi-a zis, uite, tu ce faci? Nimic. Cum nimic. Eu practic rugăciunea, meditația și karma yoga. Eu, când vin aici, ofer divinității tot ce fac eu. Inclusiv fructele. Da. Și avea o asemenea integrare, deci era unul dintre cei mai armonioși oameni din
Da. acele grupuri. Era unul dintre cei mai inspirați. Da. Avea o altă integrare. Deci era omul potrivit la locul potrivit, armonie. La un moment dat îi ieșeau atât de bine lucrurile, încât era pus în organizare, să facă acțiuni, a fost chiar, a condus grupuri, chiar și grupuri deosebite de conducere și chiar când a primit funcții importante și roluri în activitate, el tot detașat era. Da. Și când i s-a luat, când n-a mai avut acele roluri, chiar a fost, la un moment dat a fost, într-unul din grupuri, a ajuns să fie pus conducător spiritual. Și era chiar conducător spiritual unui grup. Detașat a preluat acea conducere și când n-a mai fost să fie, tot detașat. Adică el era egal. Da. Considerați că a practicat Karma Yoga? El a practicat Karma Yoga și un nivel foarte profund de Karma Yoga, pentru că care era diferența dintre el și diferența dintre alți oameni care înfăptuiau activități de caritate? Deseori oamenii înfăptuiesc activități de caritate. Bineînțeles că mulți dintre ei simt o compasiune către oamenii cărora ei ajută, dar totuși există o aură din asta că eu fac aceste activități ca să mă simt bine. Pentru că sunt lucruri corecte, sunt lucruri în modul bunătății și acest gen de activități îți aduce un gen de satisfacție cumva interioară în modul bunătății. Omul se simte bine atunci când este implicat în activități de caritate. Pe când un karma yogi, el înfăptuiește același gen de activități, dar absolut într-o altă stare de spirit, cu o altă motivație. Motivația lui este, el vede începutul spiritual în oamenii pe care îi ajută. Și el face acest lucru nu pentru satisfacția sa, dar pentru satisfacția persoanei divine. Și atunci el nu este atașat de roadele activităților sale, nu se consideră pe sine a fi cel care controlează lucrurile, care organizează lucrurile. El își înfăptuiește datoriile sale într-un mod perfect, într-un mod sincer, într-un mod cinstit. Nu contează, l-au pus pe el președintele acestor activități, l-au scos de pe poziția de președinte, pentru că starea asta interioară nimeni nu poate să o ia. Ea întotdeauna rămâne cu tine, indiferent de poziția ta exterioară. De ce, da, este încă un aspect al lui Karma Yoga, activitățile de caritate, dar care trebuie să fie înfăptuite tot într-o stare corectă de spirit. Deci considerați că Consider, sigur a fost Karma Yoga, sigur, și un nivel foarte profund de Karma Yoga. Mai ales că nu spunea lucrurile astea, deci da. Le făcea în tăcere. Da. Asta arăta umilință și... Și cam asta e tot, de obicei, o diferență dintre multe organizații de caritate care fac ceea ce fac și imediat postează pe Facebook sau pe diferite site-uri. Uitați-vă câte activități de caritate am înfăptuit noi și uitați-vă cât de treabă suntem noi. Sau politicienii de obicei deseori fac acest lucru, că ajută la construirea bisericilor sau alte lucruri mai fac și uitați-vă cât de tare și de spiritual sunt eu. Pe când un karma yogi este între el și divinitate, atât. Deci nu se face de paradă, este o stare interioară. Da. Deci este absolut se încadrează în Karma Yoga. Exact. Mulțumesc frumos. Cu mare drag. Da. Bine, uitați-vă, noi am vorbit astăzi mai mult decât de obicei, este deja 9:20, deci probabil o să cântăm runda acasă și acum o să aranjăm repede mesele și o să onorăm prasadam toți împreună, o să avem gustarea noastră. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenție.